Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit, sunt Meme și ca de fiecare dată, înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi în prag de eclipsa de soare din Berbec sau luna nouă din Berbec. Să vedem ce ne aduce acest weekend. Ziua, să știți că este tare frumușică. Energia este favorabilă nouă, avem aspecte foarte bune, este și ziua lui Venus. Avem stelium în pești, asta înseamnă foarte multe planete în pești. Avem pe de-o parte Luna, Saturn, nodul nord, îl avem pe Neptun pe ultima 100 de metri și pe Venus în retrogradare. Este o zi a poeților, poate fi o revenire a cuiva drag în viața voastră, poate fi revenirea asupra sensului vieții. Ziua de vibrație 28 ne poate spune nemurire, ne poate spune totalitate sau lipsă de scop. Poate fi ceva de genul, dacă tu astăzi nu te trezești așa din somnul în care ești prins și nu conștientizezi ce anume funcționează în viața ta, dar și ce anume nu funcționează în viața ta, lucrurile vor rămâne neschimbate. Este o zi calmă și caldă care îți dă prilejul să-ți odihnești mintea. Vorbim despre vibrație înaltă și despre iubire, dar la un nivel foarte profund, iubire cristalină, iubirea de aproape, umanitatea, empatia, compasiunea, ce ne dorim noi mai frumos pentru noi înșine, dar și pentru cei dragi nouă, se poate întâmpla. Jupiter este la 15 grade și 15 înseamnă magnetism. 15 este și arcana diavolului, care până la urmă este reprezentată de Capricorn și de Saturn. Asta înseamnă organizează-te. Vrei ceva? Îți trebuie disciplină, structură, nu doar să visezi cu ochii deschiși. Sigur că da, în imaginația ta trebuie să simți, să te vezi acolo unde îți dorești tu, pentru că poți manifesta foarte ușor, însă este necesară cumpătarea și să îți controlezi mintea astăzi. Spun asta și în umbra faptului că îl avem pe Chiron în Berbec la 22 de grade, Chiron în Berbec înseamnă capul, și îl avem și pe Uranus în Taur la 24 de grade, iar aici avem cumva influența stelei fixe Algol. Această stea fixă Algol înseamnă, și pun ghilimele, decapitare. Adică nu-ți pierde capul. Unde ți este capul? Uite, poți manifesta la ce te gândești, ce te blochează, ce este în mintea ta acum, de ce ești confuz. Nodul nord la nivel colectiv te ajută să faci parte dintre aceia care vor reuși în viitor. Dar trebuie să ții un angajament ferm față de tine însuți sau însăți pentru a-ți găsi sensul. Pentru că dacă nu ai un sens, există aici o lipsă de scop, te vei învârti la nesfârșit în buclă. Este un potențial extraordinar de bun ca ceea ce spui să ți se și întâmple, ca ceea ce gândești să ți se și întâmple. Atenție însă că pentru arhetipul peștilor vorbim despre inconștient. Ți se întâmplă foarte multe lucruri și de care nu ești conștient. O zi în care energia îți recomandă, sau să spunem lumea asta din care facem parte, te împinge către conștientizări sau să fii prezent în viața ta. Atenție, dacă șofezi, nu te lăsa prins în ceea ce fac alții. Atenție dacă mergi pe stradă, nu te uita în telefon. Atenție dacă faci mai multe lucruri deodată, să nu-ți fugă gândul, să nu devii așa cumva visător în timp ce faci ceva foarte important, pentru că pierzi pur și simplu contactul cu realitatea. Poate fi o zi foarte frumoasă pentru relațiile de iubire, poate fi o zi foarte frumoasă pentru zona financiară, dar poate fi și o zi în care să facem cumpărături sau plăți mai mult decât putem susține. Indiferent de ce spun aceste aspecte astrologice, noi avem discernământ și liber arbitru să ne găsim calea și putem. De asemenea, luați în calcul faptul că vorbesc aici despre un potențial pe care îl citesc în câmpul de energie la care suntem toți conectați, dar asta nu înseamnă că toată lumea rezonează cu acest lucru. Poate eu văd frecvența pe care voi nu sunteți aliniați, iar mentalul colectiv încărcat de cele mai multe ori de toate gândurile noastre. Astăzi găsești portița, mergi pe firul apei. Firul apei care te duce practic acolo unde trebuie, acolo unde tu îți găsești liniștea. Să vedem mai departe. Eclipsa aceasta în Berbec, să știți că ajută foarte, foarte mult. Este ca și când se pornește un nou program de viață.
Și dacă nu știi cine ești, ce vrei de la această viață, vor hotărî alții pentru tine. Iar astăzi, începând de astăzi, ai tu ocazia, uite acum pe parcursul acestor 6 luni care vor fi declanșate de eclipsă, să alegi cine vrei să fii, unde vrei să locuiești, alături de cine, etc. Nu-ți pierde capul. Calea ferată, șina, șinele vechi, trecutul. Atât trecutul cât și viitorul nu există. Totul există doar la nivel de informație, la nivel mental. Atât trecutul cât și viitorul. Avansare. Există o singură cale, găsește-ți sensul, găsește-ți motivația să te ridici din pat, să te înțelegi, să te cunoști. Poate fi o călătorie pe care o începi sau curiozitatea, din curiozitate. Poate exista cineva care este atras de tine astăzi pentru că ai o sclipire, pentru că ești foarte eteric, pentru că te vede într-o lumină de poveste. Avem aici și ideea că foarte mulți dintre noi, oamenii, rulăm pe pilot automat, iar astăzi ți se pune practic volanul în mână și ești îndrumat să crezi că poți și că meriți. Asta spun tranzitele. Ceva din ce îți dorești poate fi al tău sau meriți ceea ce îți dorești. Concentrare. Este o zi în care este necesar să fim concentrați pe ceea ce avem de făcut. Numărul 26, 10, rescrierea, invizibilitatea, niște jocuri în culise. Se fac niște jocuri în culise sau nu ai toate datele unei probleme, dar chiar și așa folosește-ți intuiția, întreabă-ți intuiția, corpul, acea voce interioară care vorbește cu fiecare dintre noi în parte. Uite, cineva ți remarcă inteligența. Cunoașterea este putere, educație, secrete pe care le poți descoperi și autorul vieții tale, autorul scenariului. Poți rescrie scenariul, îți poți schimba viața și nu sunt cuvinte întâmplătoare pe care le folosesc aici. Fulgul de nea, perfecțiune, delicatețe, un cod, o conștientizare. Cuplezi niște informații, înțelegi niște lucruri astăzi sau îți vin niște idei fabuloase. Fii atent la ceea ce faci și uite cristalinul, iubirea cristalină, toată acea zbatere în zadar se poate încheia. Fii foarte specific în lucrurile pe care ți le dorești. Dar știți cum se face materializarea, pentru că este prin internetul de specialiști și de informații în acest sens, care nu duc nicăieri până la urma urmei. Materializarea se face în felul următor. Care este intenția ta? Să am X lucru. Și atunci știu că l-am. Exact așa cum am spus. Știu că îl am. Închid ochii și cu toată încrederea din lume știu că îl am. Nu mă interesează de la cine, prin cine, cum, când și unde, ci doar știu că îl am. Pentru că astfel elimin rezistența. Astfel nu mai opun rezistență acelui lucru, ci pur și simplu eu știu că există și că este pentru mine. Vorbim despre lucruri de vibrație înaltă, nu despre întoarcerea unui partener pe care noi ne încăpățânăm să-l avem în viața noastră. Pentru că acolo vorbim despre un alt om, alt discernământ, altă realitate, care trebuie să se alinieze cu a voastră. Un eveniment social. Uite, aici avem Venus, dar și Venus. Poate unii dintre voi mergeți la niște evenimente, mergeți în niște audiențe sau poate aveți întâlniri. Puteți relua niște activități pe care nu le-ați putut face anterior, alții dintre voi s-ar putea să ieșiți în oraș, să cunoașteți oameni noi sau cineva să vă invite în oraș, vă remarcă. Pentru alții dintre voi informația este în felul următor. Atunci când tu ești foarte preocupat și cuprins de rutina ta, de viața ta, de aspectele cotidiene ale vieții tale, cineva te surprinde și te surprinde foarte frumos, se poate încheia, se poate clarifica o situație care rămăsese suspendată în spațiu și în timp. Fapt care îți permite să avansezi, să ai claritate, să elimini dubiile și să știi ce ai de făcut de acum înainte.
relații, planul financiar și emoțional. Mărturisesc că pentru aceste emisiuni zilnice am găsit o portiță când au acești băieți care lucrează la fațada blocului în care locuiesc. Pauză, însă nu știu cum voi face cu zodiile. Vă țin la curent. Pe zona de relații, Cupidon lovește din nou. Turnul este o epifanie. Turnul este Uranus în aspect cu Chiron, care te poate face să-ți pierzi mințile în sensul că te îndrăgostești. Poți fi orbit de frumusețea cuiva sau cineva este orbit de tine, de sufletul tău, de frumusețea ta, radiezi. Este o zi și o perioadă în care poți radia de fericire sau te poți întâlni dintr-o dată neașteptat, pur și simplu. Este un eveniment neașteptat, un eveniment care are un sens al predestinării aici, cu omul potrivit ție, mai ales dacă ești singur. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, este spontaneitate, o surpriză, cineva te surprinde sau petreci un weekend foarte liniștit. Este un weekend în care poți face altceva. Aici este vorba despre partenerul tău de viață care te surprinde plăcut sau te poate surprinde plăcut prin ceea ce face. Ori îți dă pace și tu te odihnești, ori te scoate în oraș, ori ceva de bine face. Sau face ceva anume, iar tu iei o hotărâre acum, știi cu claritate ce ai de făcut de acum înainte. Poate fi vorba și despre creștere și recunoaștere, despre prestigiu, faimă, despre nume și renume sau recompense. Dacă tu îți găsești sensul, vei fi recompensat pe măsură. Bine faci, bine primești. Exact așa este această perioadă pentru tine. Eclipsa declanșează ceva foarte bun în viața ta, care are un impact puternic pentru tine, conștientizări, avansare, perfecțiune, sigur, în funcție de ceea ce îți dorești tu, o iubire cristalină pentru unii dintre voi, omul potrivit sau certitudinea, claritatea. Știu acum dacă mai am ceva de făcut sau nu aici. Șapte de bâte. Acțiune. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie cineva care luptă pentru voi. Cineva vă sprijină, vă ține partea pe de-o parte și vă surprinde, sau cineva pur și simplu reapare din trecut, începând cu această perioadă, și va face tot posibilul să stați de vorbă. Pentru alții dintre voi este un eveniment neașteptat. Un lucru pe care trebuie să-l faci, dar care te duce către locul potrivit ție. Cavalerul de bâte se repetă. Este o insistență a cuiva. Ori scăpați de un om foarte insistent, ori nu mai trebuie să insistați asupra unor lucruri pentru că le primiți. Exact cum am dat exemplu cu manifestarea. Nu vă încăpățânați. Faetonul, progres, lucruri care curg lin pe zona de relații, inclusiv pe relațiile cu cei mai buni prieteni, cu ai voștri copii, cu partenerii de afaceri sau cu partenerul de viață. Pentru unii dintre voi poate fi identificarea obstacolelor și găsirea unor soluții potrivite pentru ca relația voastră să evolueze. Pentru alții dintre voi poate fi o surpriză din partea cuiva drag, să vă mutați împreună sau să mergeți la un eveniment. Iar alții dintre voi s-ar putea să participați la un eveniment, să mergeți la teatru, să ieșiți în oraș și să cunoașteți pe cineva. Un om care vă este foarte, foarte, foarte potrivit. Să vedem. O hotărâre importantă mai este magie. Da, pentru că arhetipul peștilor, prin influența lui Neptun, aduce magie în viața noastră. Magie pe zona de relație, evenimente magice, evenimente de genul 1 la 1000 în viața noastră, care pot începe sau se pot declanșa acum. Pentru ca tu să știi unde ți este locul, pentru ca tu să știi ce ai de făcut, pentru ca tu să știi că ești iubit. Este apreciere din partea cuiva. O persoană te apreciază foarte mult, iar pentru alții dintre voi,
Mesajul este următorul. Fascinația cuiva pentru voi revine. Cineva e fascinat de tine și de prezența ta, de sclipirea minții tale. Oh, ce frumos! La nivel de plan material, efortul tău dă roade, primești recompensele, ceva devine posibil, o șansă de revenire la nivel financiar, o șansă să încasezi niște bani, o șansă de creștere financiară. Este un 8 de monede, un loc de muncă, un prieten, cineva, un apropiat, un om care vă este drag sau un om care îți vrea binele, îți oferă o alternativă, îți oferă o informație prin care tu reușești să evoluezi la nivel financiar. Poate fi vorba și despre faptul că trebuie să mai ai puțină răbdare și să știi cu exactitate ce vrei, pentru că nu ți se întâmplă niște lucruri tocmai pentru că nu ți este clar ce vrei, iar această zi te îndrumă către identificarea lucrurilor pe care ți le dorești. Care este visul tău? Ce te motivează pe tine? Pentru alții dintre voi poate fi un coleg de la locul de muncă care să vă facă o declarație de dragoste. Pentru alții dintre voi poate fi un bonus neașteptat sau să încasați niște bani neașteptați sau pur și simplu să primiți niște bani neașteptați. Lucrurile cu banii stau în felul următor. Nu locul de muncă vă plătește. Banii nu vin de la locul de muncă. Banii vin prin locul de muncă. Locul de muncă este doar un canal prin care banii vin la voi. Și așa manifestăm din ce în ce mai mult. Pentru alții dintre voi este un eveniment plăcut, un eveniment bun, care va aduce satisfacție în ceea ce privește copiii. Copiilor voștri le merge mai bine. Iau note bune la un examen, primesc bonusuri, încep niște cursuri. 2 de bâte. Ce îți dorești pentru că aia primești? Exact așa este ziua. Ai grijă ce gândești pentru că ți se întâmplă. Și steaua, ce este al tău este pus deoparte. 6 de monede. Ți se schimbă rutina. Ți se poate schimba rutina. Gândește-te foarte bine. Ce gândești și schimbă-ți rutina. Fii mai organizat, fii mai conștient și mai precis cu dorințele tale pentru că le poți îndeplini. Se întorc niște bani la tine sau tu reușești să returnezi un împrumut, o datorie. Găsești ce cauți. Din nou perfecțiune, dar perfecțiune înseamnă înțelepciune. Flairul de a găsi o soluție. Pur și simplu te ghidează intuiția către ceva extraordinar de bun pentru tine. Și decolezi, începe o avansare, o propunere. Un examen, o soluție, un indiciu, o informație care te face să plutești, care te împinge către ceea ce este al tău și este pus deoparte. Un răspuns, mult optimism. La nivel de plan emoțional, 5 de monede, cavalerul de cupe, 2 de monede și împăratul. Uite, eclipsa. Și aici viața ta de dinainte de eclipsă, să-i spunem așa. Trebuie să iei o hotărâre și să vezi ce se întâmplă în viața ta și ce crezi tu în primul rând despre tine. Pentru că tu te vezi mic sau crezi că nu poți. Asta este neputința. Pe de altă parte este rezistența la schimbare pentru unii dintre voi. Este comoditatea, este teama de necunoscut și zona de confort, din care dacă ieși, vei străluci. Vei străluci. La nivel medical, așa cum am spus, atenție la grabă, la riscuri, la lovituri de cap. Atenție să nu încurcați ruta, drumul. Practicați recunoștința. Bine că am avut bani să plătesc factura. Luați extrasul vostru de cont și vedeți ce cheltuieli ați avut. Și veți vedea supermarket, curent electric, etc. Priviți cu recunoștință faptul că ați avut de unde cheltui și pe ce ați cheltuit. Bine că am curent electric. Uite, am mâncare. Nu am cheltuit bani la cumpărături, ci am cumpărat mâncare. Am plătit factura la telefonul mobil. Telefonul mobil mă conectează
cu cei mai buni prieteni, cu familia, bine că am telefon mobil, bine că pot comunica. Schimbare de perspectivă. Tensiune pe umeri. Ieșiți din această stare de exasperare, de stres. Capul sus. Regele de spade. Claritate. Jupiter în Gemeni. S-ar putea să vă aducă la cunoștință niște lucruri care în primă fază să vă displacă, să intrați unii dintre voi în panică, însă mulțumiți acelor evenimente că s-au întâmplat în viața voastră, pentru că asta vă duce către o altă direcție, ca voi să reușiți, să fiți împăratul. Pe de altă parte, este o zi în care să nu plecați capul, să nu vă fie teamă să spuneți diplomat ceea ce gândiți. Eremitul. O discuție cu un specialist poate fi aici pentru voi. Pentru alții dintre voi poate este un control medical sau poate fi ceva legat de stomac. Ce interesant! Stomacul și sistemul nervos, nervul vag. Alimentație sănătoasă și intoleranțe. Conștientizarea evenimentelor stresante care s-au întâmplat în viața voastră. O alergia la polen. Era polenul în floare când voi ați primit o veste, când voi v-ați supărat pentru ceva anume, un eveniment care v-a declanșat emoțional, dar și la nivel de sistem nervos a fost o încărcătură acolo. Asta înseamnă alergie la polen. De fapt, se reactivează de câte ori este polenul în floare, este practic butonul care declanșează acea senzație de atunci, care n-a fost înțeleasă și vindecată. 2 de spade. O teamă de viitor și de necunoscut sau nu știu ce nu funcționează bine cu mine. Poate fi pentru unii dintre voi o stare de oboseală sau pentru alții dintre voi o stare de nervozitate. Gândiți-vă, dormiți. Dormiți cât de mult puteți. Regina de monede, pentru că trece și pentru că este foarte important să fiți conștienți și stabili în această perioadă. Să vă respectați corpul, să vă odihniți. Biserica, principii, dogmă, valorile familiei sau sistemul tău de credință. De asemenea, vorbim despre conștientul colectiv, despre tradiții și despre programare. Identificarea unor afecțiuni medicale, identificarea unor simptome, identificarea unor afecțiuni la nivel general, dar care au fost declanșate pe bază de sistem nervos, în urma unor șocuri pe care le-ați trăit, mai mici sau mai mari. Și toate acele lucruri au declanșat un program pe care acum îl rulați în inconștient. Pe de altă parte, se pot întâmpla niște evenimente care au legătură la scară mare, internațional sau național, dar care pe voi vă ajută totuși să vă găsiți sensul. Pe de altă parte, nu vă lăsați prinși în egregorul colectiv care este deja programat către ceea ce trebuie să ducă. Este o capcană. Nimic din ceea ce vedem nu este real. Peste tot suntem păcăliți. Mă credeți sau nu? Alegerea vă aparține. Să vedem ce ne spun și talismanele. Este o zi bună. O zi bună în care să spui eu asta îmi doresc, indiferent ce spune gura lumii sau ce se întâmplă în jurul meu. Aici este o persoană care este pe punctul de a lua o hotărâre în ceea ce te privește. Te-a analizat și te-a studiat îndelung și s-a convins că meriți. S-a convins că ești omul potrivit pentru el sau pentru ea. Este vorba despre responsabilitățile zilnice pe care această persoană le are de bifat. Aici asta este în discuție. Responsabilitatea mea. Lumea la picioare. Lumea, libertatea. Ceva ce se repară. Lumea în care trăim noi se repară prin vibrație înaltă. Și vibrația asta înaltă trebuie să vină de la noi toți, nu doar de la unul.
sunt nebun după tine și vreau să te duc la biserică, sunt nebun după tine și crede-mă când îți spun asta, cred cu tărie că tu ești omul potrivit pentru mine. Cineva chiar crede cu tărie că tu ești perechea potrivită. Niște documente. Aventura te așteaptă. Începi un nou capitol. Pe de o parte, iar pe de altă parte, poate fi o relocare. Avem foarte multă chimie. Se întâmplă ceva, materializezi ceva, pleci undeva, te relaxezi, ai o certitudine și o garanție. Pentru alții dintre voi este o ieșire. Cineva este pe urmele tale, în urma pașilor tăi. Te caută, te spionează, lumea, din nou lumea. Și roata destinului. A venit timpul să închei ceva și să începi deopotrivă altceva. Ești pregătit. Ori cineva este pregătit să facă un pas înainte, ori tu ești pregătit să-ți iei zborul, să mergi mai departe, să începi ceva nou. Sau ceea ce îți dorești tu. Te aliniezi practic cu acea frecvență prin a nu mai opune rezistență, prin a nu mai fi stresat, prin a nu te mai gândi obsesiv la anumite lucruri. Puterea, îți revine puterea. Îți revii, poți să începi să mănânci sau, atenție, dacă ai ceva de făcut și de rezolvat, rezolvă până în prânz. Până în prânz. Energia va fi mai bună în prima parte a zilei. Aici avem un altul preot, un angajament ferm. Uite, te surprinde un angajament. Ori este vreo veste de la vreo autoritate sau ceva oficial. Uite, o informare oficială care te surprinde, dar care te bucură. Ori pur și simplu cineva vine și îți spune direct, îmi placi. Dacă sunteți deja în relații deja formate, partenerul de viață te surprinde. Este o veste aici, dar care este benefică pentru voi ca și cuplu. Însănătoșire grabnică este aici pentru unii dintre voi. Sau atenție cu ce te hrănești. Cu ce îți hrănești, metaforic vorbind, mintea. Un tratament care începe să dea roade. Te simți din ce în ce mai bine. Gemeni, Jupiter din Gemeni. Te ajută să materializezi niște lucruri, să porți niște discuții, să negociezi ceva, să ai forță, să ai putere. 1. Să fii în afara programului. Ai libertate de mișcare astăzi. Pur și simplu, fă lucrurile pe care ți le-ai propus, fă ceva ce ți-ai propus. Motivează-te singur. Poate aveți legătură cu Gemeni sau planete pe acolo, poate fi și Fecioara în discuție. Experiență. Ai o fereastră. Astăzi toată lumea are o fereastră. Să rămână secret. Toată lumea astăzi poate ceva. Atenție că puteți voi pe vibrație înaltă și pot și cei care nu sunt pe vibrație înaltă. Și iese așa un fel de confuzie și amestecătură. Să nu ajungem la ură, să nu ajungem la neînțelegeri. O mașină scumpă sport este aici sau nu conduce cu viteză. Este mesajul pentru unii dintre voi. Să aveți un pic de răbdare. Să fiți atenți în permanență. Putere. De la neputință la putere. 5 acesta de monede. Poți. Ieși din zona de confort pentru că poți. O semnătură, un acord, o decizie. Se ia o decizie în favoarea ta. Se clarifică o situație tare confuză. Atenție la julituri, atenție la zgrieturi. Atenție cum puneți piciorul, dar atenție și la loviturile de cap și la migrene. Încercați să găsiți alternative, nu să mergeți către analgezice și calmante, ci mai degrabă către remedii naturale. Și cam atât, dragii mei. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!